Bună ziua, dragilor! Pentru cei ce nu mă cunoașteți, numele meu este Ica și vreau să vă zic că am primit câteva mesaje de la câteva persoane dragi care îmi spuneau: Ica, când ai timp, vorbește-ne un pic mai în detaliat despre aceste produse minunate cu care tu vorbești cu atâta entuziasm. Vorbește-ne un pic despre detox. De ce puneți atât accent pe acest detox? Eu o să vă zic, o să vă enumer câteva simptome la care, dacă voi vă veți găsi un răspuns sau mai multe de la aceste simptome care eu le voi enumera, vă veți răspunde singur la întrebarea dacă tu ai nevoie de acest detox, dacă noi avem nevoie de acest detox. Pentru că exact cum vorbesc cu voi, mă refer și la mine. Deci, începem prin a ne vedea cum ne regăsim noi. Eu te întreb, tu te simți bine? Cel care mă asculți, tu te simți bine, tu ești ok? Dacă tu te simți bine, ești ok, nu ai nicio problemă de sănătate, poți dormi liniștit noaptea, nu ai probleme cu insomniile, dacă nu ai transpirații, dacă nu respiri greu, dacă nu ai dureri de cap tot mai dese, dacă nu ai amețeli, dacă nu ești anemic, dacă nu te doare sub coastă în partea dreaptă, dacă nu ai, deci asta e probleme cu ficatul, dacă nu ai ficat mărit, dacă nu ai probleme cu colesterolul, cu tensiunea, cu rinichii, cu colonul, atunci ești un norocos sau o norocoasă. Atunci, dacă tu nu ai niciuna din aceste afecțiuni, pot să zic că nu ai nevoie de această detoxifiere și ești o persoană norocoasă. Dacă tu ai găsit una sau două din aceste afecțiuni pe care eu le-am enumerat, trebuie să fim ferm convinși că avem nevoie de o detoxifiere. Și această detoxifiere de ce? Pentru că începem prin a ne curăța ficatul de toxine. Ficatul, rinichii, colonul, stomacul, tot ce avem în organism. Pentru că și pentru persoanele care vor să piardă în greutate. De ce este și recomandăm pentru prima dată o detoxifiere? Pentru că dacă noi nu ajutăm ficatul, nu-l curățim, el va lucra mai greu, vom obține mai greu un rezultat, vom vedea un rezultat mai întârziat în pierderea în greutate. Dacă noi facem prima dată o detoxifiere, o curățire a corpului, ajutăm ficatul să lucreze mai ușor și atunci el va funcționa într-un mod sănătos și vom pierde mai ușor în greutate. Pentru persoanele care ne cade părul, care avem unghiile așa mai se rup, se despică cu ușurință, pentru cei care suferim de glanda tiroidă, pentru care am zis, care avem anemii, avem lipse de vitamine, deci acest detox intră ca o mănușă în corpul nostru. Ce vreau să vă zic? Această companie este o companie italiană, toate produsele sunt verificate de Ministerul Sănătății de Italia. Nu avem numai produse pentru slăbit, avem și produse de cosmetică 100% naturale, avem și produse de curățenie 100% naturale, avem haine pentru sportivi, avem cafea cu Ganoderma, care este o cafea terapeutică, care putem bea 3, 4, 5 cafele și dormim în același moment, nu ne afectează cu nimic, chiar ne dă un tratament în organism. Avem pastile pentru pierderea în zona abdomenului, avem creme pentru celulită, cremă pentru arsuri, pentru cei ce avem mâini crăpate, pentru alergii. Deci este o gamă multiplă și multiplă de produse. În acest pachet detox avem Olivoxul, care este cu miere și un Olivox pur. Olivoxul cu miere pentru persoanele care au diabet nu este recomandat și recomandăm Olivoxul pur, Olivoxul 40. Avem Real Complexul, care este
format din minerale și săruri, care corpul nostru are, avem atâta nevoie de aceste săruri și minerale, vitamina C care ne apără pielea de radicali liberi, este un antioxidant, este extraordinar acest real complex. Avem ceaiul deslăbit de eliminarea toxinilor care ne elimină din ficat și prin rinichi elimină toxinele. Avem masa vegană care o avem în, cred că 9 savoruri, 9 gusturi, de cappuccino, de cacao, vanilie, ananas, fructe de pădure, cremă de biscuiți și cred că una sau două care mie acum îmi scapă. Dacă stau bine și mă gândesc, mi le aduc aminte, dar nu vreau să vă rețin mult. Avem această Ganoderma care eu o recomand atât de mult pentru că este ca și cum, imaginați-vă că mergem și ne scaniem corpul, mergem într-un scanner, da? Și găsim că avem 10, 5, 7, 15 afecțiuni în corp. Această Ganoderma merge și ajută exact unde noi avem acea problemă în corp. Acționează exact unde este nevoie. Avem moringa. Această moringa ajută extraordinar de mult. Este și ca un antioxidant, și ca un antibiotic natural, un antiinflamator. Ajută fetele, doamnele, mămicile care sunt cu dureri de ovare, care au probleme cu menstruația, care se află în perioada menopauzei. Reglează și tensiunea pentru că subțiază sângele, ajută și la reglarea pulsului nostru pentru boli cardiovasculare. Deci ce să cerem mai mult de la aceste minunate produse naturale? Ce putem cere mai mult? Olivoxul care prin gelul și concentrația sa și această substanță minunată, naturală, care ne dă nouă aloe vera, este folosit și în produse cosmetice, și pentru mască de păr, și pentru mască pentru față, și pentru dacă ne frigem, dacă avem iritații, dacă avem alergii. Ne ajută la stomac, ne ajută în pierderea în greutate, ne ajută să scadem colesterolul, ne ajută pentru tranzitul intestinal, curăță colonul. Deci, încă o dată vă întreb ce am putea să cerem mai mult de la aceste minunate plante naturale, de care eu vă vorbesc cu atâta entuziasm, pentru că chiar ador tot ce este produs natural, iubesc, ador, de aia tot timpul v-am spus și în tutorialele mele din urmă, că bunicii mei, bunicii noștri au avut un noroc și au fost fericiți să ducă o viață naturală, chiar dacă nu au avut atât și atâtea câte avem noi acum, chiar dacă nu au existat atâtea tehnologii, dar au putut fi liberi, au putut mânca un produs 100% natural, un produs care chiar avea gustul acelui produs. Și știți despre ce vorbesc. Ce să vă zic, informați-vă un pic, vă rog, citiți despre aceste produse. Dacă cineva nu vrea să intre în contact cu mine și să-și spună afecțiunile, poate sunt persoane care nu vrea să știu ce afecțiune are. Intrați în magazinul online Snap, luați codul meu de distribuitor care este 390146152, îl aveți în pagina mea de Facebook. Intrând în magazinul online Snap, vă va cere acest cod de distribuitor, nu veți putea cumpăra produse fără să aveți un cod de distribuitor. Vă cere un e-mail, un număr de telefon, adresa voastră corectă unde să vă ajungă comanda la domiciliu și compania va trimite un e-mail pe telefon. Intrați pe e-mail și vă plătiți comanda așa cum o faceți la oricare magazin online. Ce să vă mai zic? Nu știu ce vreau să vă mai aduc la cunoștință. Imaginați-vă că acest detox ne schimbă efectiv viața. Imaginați-vă ca și cum am trece printr-un scanner, printr-un aparat și înainte de a intra în acest aparat
Memoria noastră este așa cum este, ne simțim obosiți, ne simțim fără concentrare 100% curată. Avem dureri în diferite părți ale corpului, deci și când trecem de acest aparat, ieșim o altă persoană, o persoană plină de viață, plină de energie, cu o concentrare 100% luminată, pură, deschisă. Deci așa acționează acest detox în organismul nostru. Între timp a apărut și soarele și mă văd un pic cam, cred că cam cu multă lumină. Ce să vă zic, vă mulțumesc din suflet că ați avut răbdare, că m-ați ascultat. Vă îndemn să folosiți aceste produse. Dacă sunteți, de exemplu, un cerc de prieteni, verișori, vecine și nu vreți să începeți cu acest detox, eu zic, mie vreau să pierd doar în zona abdominală. Verișoara mea are nevoie de moringa. Vecina mea vrea Ganoderma. Nu știu mai cine X vrea o cafea cu Ganoderma. Vă puteți grupa, vă puteți cere comanda, o puneți pe o singură adresă și atunci vă împărțiți produsele așa, fiecare de ce are nevoie. Ce să vă zic, vă iubesc, vă ador, vă mulțumesc că ați avut răbdare și m-ați ascultat, lumina nu mă lasă și să aveți o zi cât mai minunată, o zi cât mai fericită, așa cum vă doriți. Vă pup și aveți grijă de voi. Ciao!